Un bărbat necunoscut a sunat la telefonul lui Serghei Alexandrovic. Da, a răspuns automat, ieșind din birou și îndreptându-se spre fereastră la capătul coridorului, departe de urechile străine. O neliniște inexplicabilă l-a cuprins. Erau de la poliție. Un ofițer s-a prezentat, a confirmat datele bărbatului și a pus o întrebare care i-a provocat un fior pe spate. Smirnova Anna Vyacheslavoovna. Îți este cunoscută? Da, ce legătură ai cu ea? Ne-am întâlnit în ultimii 2 ani. Când ai văzut-o ultima dată? Ieri, știi ceva despre locul ei? Poți să ne explici ce s-a întâmplat? Unde este Anna și de ce te interesează? Serghei nu a mai rezistat. Spune-mi, poți veni acum să dai o declarație? Da, desigur, pot. Dar de ce? Trebuie să identifici un cadavru. Serghei i-a înghețat pe loc. A vrut să arunce telefonul pe fereastră și să uite pentru totdeauna această conversație. Să identific un cadavru. Asta înseamnă că ea este deja moartă? Serghei Alexandrovic. Eu nu am înțeles ce ai spus? A răspuns bărbatul, ezitând. Poți veni la morgă și să identifici cadavrul fetei. Ce s-a întâmplat cu ea? Îți vor explica totul la fața locului. Nu-și amintea cum a cerut permisiunea de a pleca de la muncă, cum a ajuns la parcare, cum a pornit mașina. Era uimitor că pe drumul spre morgă nu a avut un accident sau nu a fost oprit de poliție, pentru că controla cu greu viteza. În fața ochilor îi apărea mereu aceeași imagine. Anna își strângea lucrurile. Fața ei era plină de lacrimi, mascara se scurgea pe obraz. Vocea îi tremura și totul îi cădea din mâini. Atunci a promis că nu o va mai vedea niciodată. Serghei a răspuns că nici el nu va căuta o întâlnire și că ar fi mai bine să se despartă. Dar dacă ar putea să întoarcă totul înapoi. Deodată, o idee fugace i-a trecut prin minte și bărbatul a frânat brusc. Din spate s-au auzit claxoane nemulțumite, iar, din fericire, nu a avut loc un accident. Dar în spate s-a format o coadă de mașini. În timp ce șoferii ocoleau cauza ambuteiajului, privindu-le cu supărare, bărbatul se uita tensionat înainte. Părea că nu observa nimic din jur. Poate că nu este ea, a spus el cu voce tare, încercând să se convingă pe sine. Da, nimeni nu mi-a spus că este cu siguranță ea. Poate că sunt doar niște escroci. Totul părea că Serghei s-a trezit de curând dintr-o sesiune de hipnoză. A căutat în torpedou telefonul și a format numărul Annei. În acel moment, bărbatul era plin de încredere că va auzi vocea ei. Dar în răspuns s-a auzit o voce automată care anunța că abonatul se află în afara zonei de acoperire. Clădirea morgii, într-o zi mohorâtă, părea înfricoșător de sumbră. Mică, cu pereții scorojiti și o zonă înconjurătoare neîngrijită, provoca melancolie chiar și trecătorilor ocazionali. Serghei, știind ce avea de făcut, nu se simțea deloc ca un copil care vrea doar să fugă, fără să se gândească la consecințe și, cu atât mai puțin, la responsabilitate. Bună ziua! Cu o politețe rece, l-a salutat pe omul în halat alb. Haideți! Te așteptam doar pe tine. Au trecut pe coridor și s-au oprit lângă una dintre uși. Serghei simțea că picioarele îi ascultă din ce în ce mai puțin. În mâinile doctorului a observat o sticlă cu amoniac. Te-au avertizat pe cine trebuie să identifici? Da, a dat din cap Serghei. Vom intra. Voi deschide cadavrul. Trebuie să te uiți și să spui dacă o cunoști pe această fată. Sau nu. Totul este clar. Da, a dat din cap din nou Serghei. Atunci intră. Cadavrul acoperit cu o pânză zăcea pe masă. În lumina lămpilor, atmosfera părea insuportabil de tristă și apăsătoare. Ești pregătit? A întrebat lucrătorul morgii. Serghei a dat din cap, dar în acel moment a strigat și a sărit înapoi. Fața fetei era desfigurată, acoperită de răni și vânătăi. Ce s-a întâmplat cu ea? O recunoști? Cum să o recunosc dacă pe față nu mai există un loc viu? S-a revoltat Serghei. Bărbatul simțea cum un fior rece îi străbate corpul. S-a întors, înțelegând că dacă va continua să se uite la cadavru, va pierde conștiința. Uită-te mai bine. Poate că prietena ta avea niște semne distinctive. Tatuaje. Alunițe. Da, avea o aluniță pe umăr. A dat din cap Serghei. Uită-te. Încercând să nu se uite în față, bărbatul a alergat cu privirea pe umerii descoperiți.
Printre zgârieturile și vânătăile se contura bine cunoscuta aluniță ovală, pe care Anna o rușina și o ascundea cu grijă sub haine. Este ea, a spus Serghei în șoaptă și s-a îndreptat imediat spre ieșire. A rămâne în acel loc devenise pur și simplu insuportabil. Ajuns în coridor, s-a sprijinit cu fruntea fierbinte de peretele rece și pentru câteva momente a uitat unde se află și ce tocmai a trăit. Gândurile l-au dus în vara trecută, într-o zi însorită și călduroasă. Anna se bronza lângă el pe plajă, purtând un costum de baie albastru frumos. Pe fața ei era o pălărie de paie, iar de sub ea ieșeau în toate direcțiile buclele umede de apă de mare. Cât de fericiți erau atunci, cât de lipsiți de griji își imaginau viitorul. Te simți rău? Du-te în biroul meu, îți voi aduce ceai, a propus doctorul. Bine, mulțumesc, a răspuns automat Serghei, clătinându-se, a mers după bărbat. După câteva înghițituri de ceai fierbinte cu mentă, Serghei a simțit că este frig. Încet, încet, simțurile și senzațiile timpului au început să revină. A realizat că de la momentul în care a cerut permisiunea de a pleca de la muncă, au trecut deja aproximativ 2 ore. Ce s-a întâmplat cu ea? A reușit să scoată Serghei. Poate ai auzit, a început doctorul, privindu-le cu teamă pe interlocutor. Pe autostradă a avut loc un accident grav. Un jeep s-a ciocnit cu un autobuz de pasageri. Toți pasagerii au murit. Mergea undeva cu autobuzul? A întrebat Serghei. Nu știu detalii, a ridicat din numeri doctorul. Când se poate ridica cadavrul? Până la finalizarea anchetei, va fi aici. Te vor anunța. Serghei s-a ridicat de pe scaun, dar părea că nu înțelege unde trebuie să meargă și dacă trebuie să meargă deloc. Îi reveneau amintirile. Du-te acasă, mănâncă, odihnește-te. Nimănui nu-i va fi mai bine dacă te vei duce la un atac de nervi, a sfătuit doctorul. Serghei nu a auzit ultimele cuvinte. Se retrăgea, s-a izbit de perete, s-a sprijinit cu spatele de el și a alunecat la pământ. Eu sunt de vină. Eu sunt de vină. S-au auzit cuvintele prin palmele apăsate pe față. Nu ești de vină, a suspinat doctorul. Nu avea timp și nici puterea să-i consoleze pe cei dragi și pe cunoscuții celor decedați. Eu sunt de vină, a continuat Serghei. Acum se auzea că plânge. Eu am dat-o afară atunci. De ce? De ce am făcut asta? Aștepta un copil de la mine, iar eu, iartă-mă, te rog, Anna, dacă poți, iartă-mă, ce-am câștigat cu supărările și mândria mea. Nici logodnică, nici copil. Dumnezeule, ce fotografii! Dar prietena ta nu era însărcinată. A intervenit doctorul, care stătea lângă el. Oricum, Serghei s-a trezit. Mi-a spus despre asta la ultima noastră întâlnire. Mi-a spus că așteaptă un copil, că a fost deja la consultația de ginecologie și s-a înscris. Absența sarcinii, pot afirma cu certitudine. Nu se poate așa ceva. 10 săptămâni. Cu atât mai mult, la o asemenea vârstă, nu pot exista greșeli, a insistat doctorul. Nu cumva a mințit? Sau poate s-a înșelat? Dumnezeule, de ce este doar minciună în jur? Serghei s-a ridicat și a ieșit în tăcere din birou. A ajuns afară, a stat, privind cerul, apoi s-a întors brusc și s-a dus înapoi. Același bărbat în halat alb s-a întâlnit cu el în coridor. Pe fața lui se putea ghici cu ușurință că nu era prea încântat de această întâlnire. Ea nu era însărcinată. A întrebat Serghei. Ești sigur de asta? Nu există nicio îndoială. Poate s-a confundat cu ceva. Sunt absolut sigur, a răspuns interlocutorul. Bine, am înțeles. A murmurat bărbatul și s-a pregătit să plece, dar s-a oprit imediat și a adăugat. Îmi pare rău că te-am întârziat. Mă simt foarte rău. Toate cele bune. Încearcă să te liniștești. Mai bine cheamă un taxi și mergi direct acasă, a sfătuit doctorul. Serghei s-a îndreptat spre mașină, dar nu s-a urcat. În schimb, a luat din torpedou telefoanele, banii, s-a uitat în jur și a plecat pe jos. Unde? Nici el nu știa. În spate rămânea cel mai înfricoșător loc în care a fost vreodată. În fața ochilor încă se afla clădirea sumbră a morgii, cerul acoperit de nori, cadavrul mutilat în lumina lămpilor. Gândul că nu va mai putea vorbi niciodată cu Anna și să o întrebe ce s-a întâmplat, de ce a mințit despre sarcină, apăsa ca o piatră.
Acum ar fi alergat după ea, fără să se gândească o clipă. Ce s-ar fi întâmplat? Serghei era gata să dea totul, doar ca să o vadă în fața lui, vie și zâmbitoare. Bărbatul mergea înainte, neobservând nici trecătorii, nici mașinile care claxonau furios la pietonul nedecvat. Telefonul suna neîncetat, dar în curând a fost închis și aruncat în geantă. Acum nu era timp pentru muncă și întrebările colegilor. Totul era neimportant. Totul era lipsit de sens. Durerea a acoperit totul. Să nu te gândești. Să nu auzi. Să nu deschizi ochii. O durere infernală continuă, de care se aude un zgomot în urechi și capul îi explodează. Prima senzație care a străpuns vălul durerii, ceva moale, strâns în mână până la crăpătură, și mirosul de spital. Alina, te-ai trezit? Auzi? A sunat o voce feminină din apropiere. Fata a întors cu greu capul și s-a uitat. Petele neclare au început treptat să capete contururi și s-au transformat în două persoane cu fețe îngrijorate. Erau bărbați și femei frumos îmbrăcați. El era solid, cu părul cărunt, cu o barbă și miustăți tăiate cu grijă, cu un chip uniform și o piele măslinie, îmbrăcat în blugi și pulover. Ea era o blondă slabă, cu ochelari eleganți și un costum roșu cu o broșă uriașă. Unde sunt?" a întrebat Alina cu greu. A cine sunteți?" Soții s-au uitat unul la altul cu îngrijorare, dar nimeni nu a îndrăznit să spună un cuvânt. Femeia a luat degetele reci ale fiicei și le-a strâns în palma ei. Fetița mea, stai, odihnește-te, dormi. Poate vrei ceva? Apă. Nu mă amintesc nimic. Ce s-a întâmplat? Îți vom spune totul mai târziu. Doctorul a spus că acum cel mai important este să te odihnești, așa că ai grijă de tine și nu te gândi la nimic. Da, a dat din cap tatăl. Nu trebuie să încerci să-ți amintești totul chiar acum. Trebuie să te recuperezi și să te vindeci. Nu înțeleg, s-a împotrivit fata. Nu mă amintesc cum mă cheamă, unde locuiesc și ce dată este astăzi. Asta nu este normal. A încercat să se ridice, dar fără succes. Avea puterea doar să ridice puțin. Totul va fi bine, a zâmbit femeia. Alexei Arcadievici, te rog, adu-mi apă. Bărbatul a îndeplinit în tăcere cererea, deși Alina a avut impresia că nu avea sentimente calde pentru soția sa și îndeplinea cererile ei fără prea multă dorință. Nu vreau să beau, continua Alina, simțind că va cădea din nou într-un somn profund. Doctorul ne-a interzis să povestim, a clătinat din cap Irina Vitalievna. Îți vom spune totul, dar doar după ce te vei recupera. Fata a mai încercat odată să se ridice, iar în acel moment doctorul a apărut în salon. Petru Petrovici, Alina s-a trezit, dar este foarte îngrijorată. A spus femeia cu o naivitate jucăușă. Bine, să ne ocupăm, a răspuns bărbatul vesel, a luat un scaun și s-a așezat lângă pacientă. Ce mai faci? Unde te doare? Explică-mi ce s-a întâmplat. L-a rugat Alina. Nu mă amintesc. Deloc. O pagină albă. Înțelegi? Ai o traumă craniană, iar în acest caz pierderea memoriei nu este un fenomen atât de rar. Hai să-ți dai timp, să te odihnești, iar apoi vom vedea. Dar este groaznic. Fata s-a strâmbat și a strâns plapuma în mâini. Da, totul va fi bine. Acum nu trebuie să te gândești doar la sănătatea ta, ci și la sănătatea copilului. Ce copil? S-a mirat Irina Vitalievna, iar vocea ei a devenit mai aspră și mai tăioasă. Alina Alexievna este însărcinată, a spus Petru Petrovici cu calm. Și tu ce? Nu știai? Nu răsucind nervos un batiste de mătase în mâini, a răspuns femeia, privindu-le speriat pe soțul ei, apoi pe fiica ei. Cum așa? De ce nu ne-ai spus? Ei bine, poate că nu a avut timp, a presupus doctorul. Alinușca, explică-ne. A spus din nou Irina Vitalievna, iar soțul ei a hârșit nemulțumit. Ești ciudată, a gândit Alina. Și Nikita, știe el? Continua să se îngrijoreze mama. Cine este Nikita? A întrebat Alina, iar toți cei prezenți au tăcut. Fetița, Nikita, logodnicul tău, a răspuns Irina Vitalievna, confuză. Voi aveți o nuntă în curând. A promis că va veni astăzi sau mâine. Un logodnic interesant. Parcă nu se grăbește să ne viziteze.
O idee i-a venit în minte și fata a zâmbit ușor. Irina Vitalievna, fără să iasă din salon, a început să-l întrebe pe doctor despre starea fiicei. Acesta, alegându-și cuvintele cu grijă, a explicat că este amnezie și că dacă memoria va reveni, este o chestiune de timp. O zi, o săptămână sau un an. Cât va dura, nimeni nu poate răspunde acum. Și cum să trăiești cu asta? Fiica mea nu mă recunoaște. Și pentru nuntă totul este deja pregătit. Femeia s-a panicat, dar, privind la soțul ei, s-a adunat imediat și a reușit să-și redea calmul și fericirea obișnuită. Ei bine, important este că este în viață, iar cu restul ne vom descurca cumva. Alina, observând în tăcere ce se întâmplă în jur, se uita la fețele părinților, căutând să vadă în ele măcar câteva trăsături familiare, o voce, o expresie, o privire, ceva care să-i amintească de trecut, de tinerețe, de copilărie, de casa în care a crescut, de serile de familie și de plimbări. Nimic, în spate o goliciune zgomotoasă. Când părinții s-au despărțit de ea și au ieșit împreună cu Petru Petrovici din salon, Alina și-a închis ochii, sperând să adoarmă. Analgezicul a acționat, iar corpul s-a relaxat. Patul părea confortabil, plapuma moale, iar priveliștea de afară nu părea atât de tristă, iar mirosul de spital părea să fi dispărut într-o clipă. Alina zăcea într-o poziție relaxată, convinându-se să nu se gândească la nimic chiar acum și să amâne toate gândurile pentru seară. Totuși, nu a reușit să facă asta. A deschis brusc ochii, amintindu-și de cuvintele mamei. Nikita, a spus ea cu voce tare, gândindu-se. Cine este el? Câți ani are? Este simpatic sau nu? Oare va simți ceva la apariția lui sau nu va simți nimic? Cum s-a întâmplat cu tatăl și mama? Și dacă nu simte nimic, va fi obligată să interacționeze cu el, să accepte îmbrățișările și săruturile lui? O mulțime de întrebări i-au trecut prin minte și s-au evaporat imediat în gol, pentru că în locul lor a venit ceva mai impresionant și mai decisiv. Sunt însărcinată. Fata a dat la o parte plapuma și a mângâiat cu grijă burtica, de parcă s-ar fi temut să deranjeze copilul, apoi a zâmbit, simțind senzații uimitoare. A pierdut toate amintirile, nu-și amintește nici măcar numele de familie, dar va avea un copil. Fata a început să-și imagineze cum a planificat venirea lui în viața anterioară, cum s-a pregătit, cum a căutat lucruri mici pentru copii. Asta i-a dat putere, deși gândul despre misteriosul Nikita, aparent tatăl copilului ei, o îngrijora și o mânca, nepermițându-i să aibă liniște. Dacă nu-mi va plăcea, pot să-i spun asta. Până la urmă, nu suntem căsătoriți, se gândea Alina. Da, va fi o fiică sau un fiu, dar nimeni nu-i va interzice să se vadă cu ei. Nu sunt obligată să trăiesc cu el acum. Această idee a liniștit-o puțin. Există speranța că totul va reveni împreună cu memoria, și atașamentul, și căldura, și dragostea. În ziua externării, în recepția clinicii s-a adunat o mulțime de oameni care o așteptau și o felicitau pentru recuperare. Alina încă nu-i recunoștea pe nimeni, în afară de Irina Vitalievna și Alexei Arcadievici, dar încerca să zâmbească tuturor și să facă pe plac că este foarte fericită să-i vadă. Bună, iubita mea! S-a apropiat de ea un bărbat înalt cu un buchet imens de trandafiri. Acestea sunt pentru tine. Mulțumesc, a răspuns fata, făcând pe că nu a observat încercarea lui de a o îmbrățișa. S-au despărțit de doctor și asistente și s-au îndreptat spre parcare. După liniștea și calmul din spital, ieșirea în oraș a fost ca o valvă care s-a prăbușit cu zgomot pe capul ei și a rezonat dureros în interior. Părinții au mers înainte, iar Alina a fost nevoită să meargă alături de Nikita. Acesta s-a dovedit a fi un tânăr solid, îmbrăcat cu stil, mai înalt decât ea cu 2 capete. Nesimpatic, cu trăsături dure ale feței și o siluetă neîndemânatică, dar în același timp era absolut sigur pe sine și foarte mândru de poziția sa. Ceasuri de aur la mână, costum scump și palton, parfum de lux. Alina s-a uitat discret la logodnicul ei și nu putea găsi un răspuns. Ce anume o atrăgea la el? Poate că părinții au presat-o și este vorba despre bani? În minte nu-i venea să creadă că ar fi putut să-l iubească cu adevărat. Cum te simți? A întrebat tânărul, zâmbind. Bine, a răspuns fata automat. Îmi pare rău că nu am venit. Am avut foarte mult de lucru. În timp ce tu erai în spital, multe s-au schimbat. M-au promovat. Mă bucur pentru tine. Când Nikita i-a deschis ușa mașinii sale negre și luxoase,
Alina s-a simțit, fără să știe de ce, confuză. I s-a părut că caută, că nu a mai stat niciodată în astfel de mașini și era frică să atingă aceste scaune din piele și interiorul strălucitor. Pot să mă așez înapoi? După accident. Nu m-am revenit încă. Mi-e frică. A inventat ea pe loc. Da, desigur. De ceva, a răspuns Nikita nemulțumit. Oh, atunci mă voi așeza mai aproape de iubitul meu ginere. S-a trezit Irina Vitalievna și a zâmbit teatral. Tatăl părea că se gândește la ceva și a privit pe fereastră pe tot parcursul drumului, iar Alina îl observa pe logodnicul ei. Conducea cu îndrăzneală, se uita înainte cu o expresie severă și strictă, dar răspundea politicos și chiar cu un oarecare căldură la întrebările Irinei Vitalievna. Cu toate acestea, în el se simțea ceva greu și înfricoșător. Alina a gândit că este un carierist și că, pentru câștig și faimă, ar face orice. Ei au trecut pe străzile orașului, printre clădiri noi și s-au îndreptat spre sectorul privat. Uimitor, dar peisajele păreau familiare, iar unele dintre ele chiar provocau o căldură inexplicabilă în interior. O bancă pe malul apei cu vedere la râu, străduțe, roata mare, case colorate într-unul dintre complexele rezidențiale. Dar mașina a continuat să meargă mai departe, lăsând în urmă locuri care păreau dragi inimii, ca un magnet care atrage locuri. Nikita a frânat, așteptând să se deschidă porțile, iar Alina s-a uitat mai atent. În fața ei a apărut un imens conac cu un balcon la etajul al doilea. Dincolo de un gard înalt, s-a arătat o zonă îngrijită cu copaci, alei și bănci. În mijlocul curții strălucea o piscină albastră, iar în jur era o zonă de relaxare cu șezlonguri și umbrele. De la grătar se simțea miros de fum și frigărui. Bună ziua, Alina Alexeevna! A salutat-o un bărbat. Bună! I-a făcut cu mâna ea înapoi. Acesta este bucătarul nostru, a sugerat Irina Vitalievna și a adăugat mai tare. Nicolai, când va fi cina? În jumătate de oră. Masa de astăzi este mai bună decât în cele mai scumpe restaurante. Bine, așteptăm. Să mergem în casă. Alina, draga, nu te pierde. Mama a îmbrățișat-o pe fată de umeri și a dus-o spre scară. Aceasta, simțindu-se străină în acea companie, s-a uitat înapoi și s-a gândit că ar prefera să rămână afară și să stea singură undeva în adâncul grădinii. În interior, casa s-a dovedit a fi și mai frumoasă și mai bogată decât pe exterior. Mobilierul, tehnica, candelabrele, vesela, totul era aranjat scump, cu gust, și totul o uimea și o încânta pe Alina, deși încerca să nu arate. Ce stai acolo? S-a mirat Irina Vitalievna. Intră, camera ta este la etajul al doilea. Hai, te voi însoți. Au urcat pe scară, au trecut pe coridor și s-au trezit într-o cameră confortabilă cu un pat mare, rotund, o fereastră panoramică și o oglindă pe toată lungimea peretelui. Ce tare! S-a minunat fata! Nu am văzut niciodată astfel de paturi. Ți l-au făcut pe comandă și abia l-au adus. Nu încăpea pe ușă. Mama a râs, dar când privirile lor s-au întâlnit, Alina a observat că aceasta era speriată și supărată. Poate că femeia spera că în atmosfera de acasă amintirile din trecut vor reveni mai repede, căci zidurile dragi, după cum se știe, vindecă. Nu îți amintești deloc nimic? Nu, a clătinat din cap fata. Nimic. Mă duc să-l grăbesc pe Nicolai, iar tu coboară la noi. Astăzi avem o sărbătoare de familie. Ne-am îngrijorat foarte mult pentru tine. Cântând ceva în surdină, Irina Vitalievna a ieșit din cameră și a închis ușa în urma ei. Alina s-a uitat încă o dată în jur, s-a apropiat de fereastră și a admirat peisajul. Decidând să se schimbe, a deschis dulapul. Ce fel de ținute nu erau acolo? Rochii, costume, cămăși dantelă, pantaloni, bluze, câteva zeci de pantofi. Mesele de lângă oglindă erau pline de cosmetice și bijuterii. Nu ești gata. Nikita a intrat în cameră, iar Alina, tresărind, a lăsat pe jos conținutul cutiei cu coliere și inele. Oh, deja te îmbraci? A spus el. Asta ești tu. Încerc să mă amintesc ceva, a explicat fata. Observația lui sarcastică nu i-a plăcut, dar nici nu voia să se justifice în fața lui. Dar tu, nu îți amintești deloc nimic? Nimic. Ei bine, înseamnă că ne vom cunoaște din nou. Bărbatul a îmbrățișat-o brusc de talie și a tras-o spre el, iar Alina, fără să se gândească,
l-a împins și s-a dat la o parte. Ce ai? Nikita s-a schimbat la față. Dacă cu o secundă înainte zâmbea viclean, acum s-a încruntat și s-a făcut roșu de confuzie și nemulțumire. Scuză-mă, nu sunt pregătită pentru îmbrățișări. Trebuie să mă obișnuiesc. E ciudat. Poate că îmi ascunzi ceva. Știi tot. Eu nu-mi amintesc nici măcar părinții mei. Fără să încerci sentimentele anterioare. Bine, hai să coborâm. El s-a uitat la ea rece și a pășit spre uși. Când bărbatul s-a întins spre mânere, Alina s-a simțit stânjenită și a încercat să destindă atmosfera. Spune-mi ceva. Cum am trăit? Unde am fost? Ce am văzut? Nu am chef acum, a răspuns Nikita sec. Hai să vorbim mai târziu. Nu-mi pot imagina cum am putut să ne întâlnim, cum am putut să accept să mă căsătoresc cu tine. S-a gândit Alina în sinea ei și, fără să se schimbe, l-a urmat pe logodnic. În sala de mese masa era deja pusă. Mâncarea caldă urma să fie servită în câteva momente. Printre fețele necunoscute se evidențiau doar părinții, iar fata s-a grăbit să se așeze lângă mama ei. Aceasta stătea pe canapea cu un teanc de albume foto. Alinuca, vino aici. Vreau să-ți arăt ceva. Iată, aici sunt toate fotografiile tale din copilărie. Aici sunt cele de familie din călătorii. Iar aici sunt cele cu tine și cu Nikita. O senzație ciudată a cuprins-o. Toți acești oameni zâmbitori, surori, mătuși, prieteni, o deranjau, voia să se adâncească, să privească, să încerce să găsească momente în fotografii undeva în colțurile conștiinței sale amestecate. Poate că va reuși să se agațe de ceva, să găsească acel fir care duce înapoi și pe care să iasă la amintirile prețioase. Iată, stă în fața atracțiilor cu un imens ghem de vată de zahăr roz, iar aici stă pe nisip cu o scoică mare în mână. Și din părul ei picură apă. Sărbătorile de acasă, evenimentele școlare, excursiile în natură, ce nu era în aceste albume, dar nimic din toate acestea nu răsuna în interior. Alina, hai, totul este gata, a chemat Irina Vitalievna, smulgând-o pe fiică din fluxul gândurilor. Da, vin. În sfârșit, toți s-au adunat și au umplut paharele. Irina Vitalievna a șoptit soțului să spună un discurs, iar ea zâmbea și se bucura din toată inima, deși era evident că era extrem de tensionată. Și ce să-ți spun? A întrebat Nikita. Suc, te rog, a răspuns Alina, întinzându-i un pahar. Din câte știu, doctorii ți-au permis vin roșu. Îți place, nu? Ei bine, cred că totuși nu ar trebui să beau prea devreme, s-a agitat mama. Mai întâi trebuie să te vindeci complet. Apoi, examinarea. În timpul sarcinii nu se poate bea vin, a răspuns Alina, iar în cameră s-a lăsat tăcerea. Sarcină? A întrebat Nikita. Ce sarcină? Cea mai obișnuită, a răspuns fata calm, întinzându-se după o felie de mandarină. Deodată a vrut să-l provoace și să-l scoată din sărite, să-l vadă în adevărata lui lumină. Cred că va fi gemeni. De ce? A întrebat Alexei Arcadievici, stăpânindu-și zâmbetul. De vreme ce, probabil, este prea devreme să determinăm. Dar eu așa simt, i-a răspuns fiica, continuând să pună bunătăți în farfurie. Și de ce aflu despre asta abia acum? A întrebat Nikita, ascunzându-și indignarea. Alina a privit în jurul ei. Cineva stătea cu privirea în jos, cineva aștepta cu curiozitate continuarea. Tatăl a suspinat obosit. Se pare că grijile din ultimele săptămâni l-au epuizat. Irina Vitalievna stătea ca pe ace. Pentru ea, certurile de familie erau o catastrofă, iar ea le evita cât putea. Dar este bine. Copiii sunt întotdeauna o bucurie. Și cu cât mai mulți, cu atât mai bine, a spus ea cu un ton cât mai vesel. Ne bucurăm foarte mult pentru voi. Haideți să începem cina. Degeaba a muncit Nicolai la ea toată seara. Ce să punem? Nu, așteptați, a oprit-o Nikita cu severitate. Trebuie să înțeleg de ce logodnica mea nu a considerat necesar să-mi comunice despre sarcină. M-a întrebat cineva dacă vreau copii? Ei bine, dacă ai fi venit măcar o dată la spital, ai fi aflat despre asta, a răspuns Alina fără griji, turnându-și suc. Oh, mie sete de moarte. Fără să se dezvăluie, ea se bucura, pentru că după această discuție logodnicul ei mândru și arogant cu greu va mai rămâne peste noapte, iar în cel mai bun caz va pleca pentru totdeauna.
Bine că nu m-am căsătorit prea devreme, a spus Nikita. Toate cele bune. Irina Vitalievna a privit cu reproș la fiica ei și a alergat după oaspetele care se îndepărta. La masă s-a lăsat o tăcere stânjenitoare, dar Alina a continuat să mănânce. Sătulă, s-a ridicat fără remușcări, s-a despărțit de rude și a plecat în camera ei. Seara a fost groaznică, dar cât de bine că logodnicul ei mândru nu va mai păși în pragul dormitorului ei. În acel moment, Serghei stătea în bucătăria apartamentului mamei sale și bea ceai. Raisa Dmitrievna se agita, gătea și nu se putea hotăr să înceapă discuția de care avea nevoie. Serghei, nu te grăbești astăzi. Nu. De ce? În curând vin oaspeți. Vreau să pun masa. Mă gândesc. Ai putea să stai cu noi? Oh, nu, mama, asta fără mine. Dar nici nu m-ai întrebat cine vine. O știi pe mătușa Nina. Iată, ea vine cu fiica ei, Iulia, o fată atât de drăguță. Și, de altfel, liberă. Mama, ai de gând să mă măriti cu ea? De ce nu? Viața continuă. Trebuie să te gândești la viitor. Te-ai stins complet. Nu mănânci cum trebuie. Nu te odihnești. Mama, te rog, oprește-te. Nu am nevoie de nicio Iulia. Chiar dacă ar fi de 100 de ori drăguță și minunată. Bine, bine, a fost de acord Raisa Dmitrievna. Nu vrei, nu insist. Ei bine, doar stai, să mai vorbim puțin, să bem ceai, să te mai destindem puțin. Nu, mai bine stau singur. Serghei, te rog, e greu pentru tine? A rămas, deși nu-i plăcea deloc să stea în compania prietenei mamei și a fiicei acesteia. Dar nici nu era frumos să o supere pe femeie. În ultima vreme, el o vizita atât de rar. Cu ce te ocudi? Ce lucrezi? A întrebat Iulia, când mamele lor s-au lăsat duse de conversațiile despre rețete și au plecat în bucătărie. Stau la birou, a răspuns Serghei scurt. Era iritat și căuta un motiv să plece. Fata era într-adevăr foarte frumoasă. Părul ondulat, ochii albaștri, manicură îngrijită, o rochie albastră cu buline mici, cu o curea pe talia subțire. Ea îi plăcea evident bărbaților și era obișnuită cu atenția lor. Serghei, în ciuda lipsei de somn și a grijilor, își păstra și el atractivitatea și, judecând după tot, o interesa. Eu lucrez în studio, mă ocup cu designul. A împărtășit fata și a chicotit. Dar mai bine aș merge în concediu de maternitate și m-aș ocupa de copii. Îți plac copiii? Da, sunt atât de drăguți, pur și simplu îngeraș. Clar, această conversație, dintr-un motiv oarecare, începea să le enerveze pe Serghei. Iar Iulia continua. Oh, mă satur de agitația orașului. Autobuze, metrou dimineața. Exact. Autobuze. Gara. A exclamat Serghei și s-a ridicat brusc. Ce? Nu a înțeles Iulia. Trebuie să plec. Ceasul câte? 7. Trebuie să ajung. Bărbatul s-a ridicat repede și-a pus adidașii și, fără să se despardă, a fugit undeva. Iulia a rămas perplexă și a ridicat din umeri, nedumerită. De ce nu l-a interesat? A rămas un mister pentru fată. A decis că Serghei este pur și simplu ciudat și nepoliticos, altfel ar fi trebuit să se îndrăgostească de ea din prima clipă. Părăsind apartamentul natal, Serghei s-a grăbit spre parcare, a pornit rapid mașina și a alergat prin aglomerația de seară spre autogară. Despre acel accident de pe drum știa în continuare puțin. Poliția nu a explicat nimic concret, doar i-a arătat lista celor decedați și l-a convins că Anna era cu siguranță printre ei. Și ceea ce a văzut la morgă, de asemenea, indica acest lucru. Semnul de naștere al Constituției. Nu putea să se înșele, ea a murit. Dar ceva nu-i dădea pace. O forță din interior îl împingea să caute. Ce căuta? Ce alte dovezi îi mai trebuiau? Nici el nu putea explica asta. Pur și simplu simțea că iubita lui este vie și nu putea face nimic în privința asta. Pot să aflu câți pasageri erau în acel autobuz? A întrebat el la ghișeu. Poliția se va ocupa, treaba mea este să vând bilete. A răspuns aceasta și a vrut să închidă fereastra. Așteptați. Vă rog. A oprit-o Serghei. În acel accident a murit logodnica mea. Sau poate nu. Simt cu inima că este vie, dar toți spun cu o voce că este moartă.
Ajutați-mă, vă rog, am cu adevărat nevoie de această informație. Bărbat, nu-mi bloca munca. Femeia a închis fereastra și, aruncându-i o privire supărată, a dispărut pe ușă. Serghei a așteptat, sperând că se va răzgândi și va ieși, dar curând s-a convins că ideea era proastă și s-a îndepărtat. Pasagerii care așteptau zborurile lor erau puțini în acel moment. La gară era o liniște neobișnuită. Aproape toți vânzătorii își închiseseră deja magazinele cu fire, jucării, suveniruri. Afară era întuneric. Bărbatul s-a așezat pe o bancă și-a înfășurat fața în palme și s-a gândit. Nu avea puterea să se întoarcă acasă, nici la mama. Astăzi a luat concediu fără plată și nici nu știa când va avea puterea să se întoarcă la muncă. Viața se prăbușea, iar încercările de a o recupera păreau din ce în ce mai iluzorii. Tânăr! L-a strigat o voce de femeie. Tânăr! Ești tu? S-a trezit Serghei, căutând cu privirea femeia care îi se adresase. Ea stătea în același loc unde cu câteva minute înainte era cealaltă casieră, plinuță, tăcută, cu o coafură amuzantă și mărgele mari la gât. Întrebați despre acel autobuz care a avut accident? Da, am nevoie să aflu câți pasageri erau acolo. Pot să verific, dacă doriți. Vă voi fi foarte recunoscătoare. Chiar sunt dispus să plătesc pentru informații. Nu, nu trebuie nimic. Acum voi căuta. Aveți pe cineva din familie acolo? Logodnica. Dumnezeule, ce groaznic! Nu știi niciodată ce te așteaptă. Serghei s-a tensionat, așteptând răspunsul, iar femeia cu inima bună se uita la el cu milă. Fiecare are soarta lui, se pare. Iată, o fată a fost adusă la clinică după accident, dar nu își amintește nimic. Îți dai seama? Nici numele ei, nici părinții, nici rudele. A uitat totul complet. Oh, îmi dau fiori pe spate când mă gândesc. Cum? S-a mirat Serghei, dar s-a stăpânit la timp și a întrebat. Incredibil! Dar de unde știți despre această poveste? Așa că o prietenă de-a mea lucrează acolo ca asistentă medicală. Fără să observe cum i s-au aprins ochii interlocutoarei, casiera a continuat. Am văzut deja multe. Ne întâlnim din când în când, așa că ea îmi povestește. Vrea să împărtășească cu cineva. Dar poliția susține că nimeni nu a supraviețuit. Mi-au arătat documentele oficiale. Oh, ei bine, asta nu știu, s-a alarmat femeia. Poate că am confundat ceva. Sau poate că o altă fată a fost adusă fără memorie după un alt accident. Nu am reușit să găsesc nimic. Nu există informații. Dar se poate verifica cumva pentru acea pacientă? A întrebat Serghei. Nu, nu știu nimic despre asta. Ne închidem în curând. Îmi pare rău. Așteptați, vă rog. Puteți să-mi dați adresa acelei clinici? Am nevoie foarte mult. Nu, nu pot. Și nu mă ruga. Am confundat ceva. Te rog. Este o chestiune de viață și de moarte. Nu voi spune nimănui de unde am aflat. Pot plăti cât trebuie. 5.000. 10. Nu mai spunem suma. Femeia, confuză, a lăsat pe jos o revistă. Sala de așteptare s-a golit complet. Se auzea doar cum femeia de serviciu spăla podeaua și de undeva se auzeau vocile lucrătorilor. Oh, am spus prea multe. Desigur. Îți voi povesti, iar apoi eu voi fi cea care va plăti. Nimeni nu va afla că tu mi-ai dat adresa, l-a asigurat Serghei. Numai adresa. Nimic mai mult. Nadia, vii? A întrebat colega care a ieșit din spatele ușii, aceea care nu a vrut să discute cu Serghei mai devreme. S-a uitat la bărbat cu indignare. Ești încă aici? Ți-am spus că nu putem să te ajutăm cu nimic. Am înțeles, am înțeles. Îmi pare rău pentru deranj. A răspuns el și a șoptit, te voi aștepta la magazinul de peste drum. Pe străzi s-au aprins deja felinarele, o briză de august a adus o răcoare, inima îi bătea în interior, din emoție nu putea gândi clar. Dar Serghei se străduia din răsputeri, în sfârșit a găsit ceva de care să se agațe, a avut speranță. Bărbatul stătea lângă magazinul alimentar și a așteptat. După 15 minute de așteptare, s-a gândit că femeia nu va mai veni și că va trebui să revină mâine la gară, să o caute și să încerce să o convingă. Ei bine, s-a auzit din spate, iar bărbatul s-a întors brusc. Ce bine că ai venit! Sincer, nu am vrut,
dar am văzut că stai aici și nu am putut trece pe lângă. Sigur nu mă vei denunța. Nu, nu. Cu ce vrei? Mă voi jura. Nimeni nu va afla despre asta. Bine, clinica se află pe strada Chirova, 170. O clădire mare. Totul din sticlă. Cerul se reflectă. Acolo este doctorul Novikov, Petru Petrovici. Un om bun. A lucrat înainte la policlinica orașului. Am fost la el când mi-am rupt mâna. Numai, te rog, nu spune acolo, căci prietena mea va avea de suferit. Mulțumesc. Îți mulțumesc enorm. Nu îți poți imagina ce faci pentru mine. Iată, te rog, ia asta. Și-a întins 2 bancnote de 5.000. Nu, nu trebuie. S-a speriat Nadia. O fac doar ca să ajut. Nu, nu. Ia-le. Nu îți poți imagina cât de mult îți sunt recunoscător. Serghei i-a luat mâna, a pus banii în palmă și a strâns-o tare. Femeia a încetat să se opună, iar în adâncul sufletului s-a bucurat chiar. Exact acum era timpul să plătească creditul, iar salariul soțului întârzie. Parcă rușinându-se, a murmurat ea. Ei bine, și bine, dacă vor fi de folos. Îți mulțumesc încă o dată. Poate te pot duce? Nu, mulțumesc. M-am dus pe jos prin curți timp de 5 minute. Ei s-au împrăștiat în direcții diferite, fiecare mulțumit și fericit în felul său. Serghei era atât de entuziasmat, parcă știa cu siguranță că fata care a pierdut memoria este Anna lui. Dimineața, această încredere s-a mai estompat puțin, dar hotărârea a rămas aceeași. Fără să amâne călătoria, Serghei s-a pregătit de dimineață și s-a grăbit spre clinică, iar pe drum a fost sunat de Raisa Dmitrievna. De ce ai fugit ieri? Ne-am distrat minunat. Iulia este o fată atât de deșteaptă și plăcută. I-am explicat situația. Am rugat-o să nu se supere pe tine. Am promis că ne vom mai întâlni. Mama a promis degeaba. Puteți să vă întâlniți cât doriți, dar eu nu particip. Serghei, nu fi încăpățânat. Acum trebuie să socializezi mai mult, nu să stai închis. Eu nu stau. O caut pe Anna, am aflat câteva lucruri și acum merg să le clarific. Oi, Serghei, uneori mi se pare că ai înnebunit. Și asta mă sperie. Te rog, oprește-te. Anna ta nu mai este. Trebuie să continui să trăiești. Să lucrezi, să-ți întemeiezi o familie, să faci copii. Da, îți este greu. Dar trebuie să accepti asta. Deci, crezi că sunt nebun? Bine, să fie așa. Dar eu tot nu mă voi da înapoi. Aici ceva nu este în regulă și voi descoperi ce este. Te rog, fiule, ascultă-mă. Hai să găsim un psihoterapeut. Asta te va ajuta. Vei putea să te descarci, să discuți totul cu un specialist. Mamă! Nu a mai rezistat Serghei. Eu sunt bine. Și eu spun că nu ești bine, nu-i așa? Și, în general, toți bolnavii cred că sunt bine. Hai să vorbim mai târziu. Nu, nu te deconecta. Fiule, ascultă-mă. Mamă, oricum nu ne vom înțelege. Pa! A închis telefonul și l-a aruncat în torpedou. Nervii, deja tensionați, s-au înfierbântat și a devenit aproape imposibil să se controleze. E uimitor cum, în această stare, un bărbat nu a intrat în nimic și nu a lovit pe nimeni. Nu își amintea bine cum a ajuns la clinică și cum a parcat. Privea în față la zidul clădirii, a respirat adânc, a încercat să-și regleze respirația și a ieșit din mașină. A fost primit, dar administratorul a lăsat cu greu să treacă, iar pe Petru Petrovici a trebuit să-l aștepte aproape o oră. Auzind motivul pentru care bărbatul venise, doctorul i-a propus să meargă în birou și să discute acolo. Nu pot să-ți dau această adresă. Este un secret medical. Nu divulgăm datele personale ale pacienților. Dar am nevoie foarte mult de asta. Depinde de multe. Înțeleg totul, dar nu pot să te ajut. În acel moment, telefonul a vibrat pe masă. Petru Petrovici, dintr-un motiv oarecare, s-a uitat la Serghei cu neliniște și nu a răspuns. Să procedăm așa, a început el grăbit. Aduceți ceva care aparține fetei dumneavoastră, din care putem lua material biologic. O perie, o periuță de dinți. Voi vorbi cu colegii, vom face un test ADN. Asta e tot ce pot face pentru tine.
Acum. Scuză-mă. Trebuie să plec. Telefonul nu se oprea, iar Petru Petrovici avea evident nevoie să răspundă, așa că a așteptat cu nerăbdare ca Serghei să dispară pe ușă. Încă o întrebare. S-a întors Serghei, dar fata care a pierdut memoria este însărcinată? Da, a răspuns doctorul. Mulțumesc. Serghei nu a închis ușa complet și s-a așezat pe cel mai apropiat canapea, făcându-se că își leagă șireturile. Te ascult, Irina Vitalievna, a început doctorul prietenos. Desigur, pot. În această seară, după muncă, voi veni cu plăcere la tine. Ce mai face Alina Alexeevna? Foarte bine. Despre asta vom vorbi la întâlnire. Vom discuta, desigur. Despre ce s-a discutat mai departe, Serghei nu a mai auzit. Mergea pe scări, plin de hotărâre să-l aștepte pe doctor, să meargă după el și să afle unde locuiește acea fată. Exact la 9 seara, Petru Petrovici a ieșit din clinică pe ușa principală, pe drum s-a despărțit de colegi, a ajuns la parcare și s-a urcat în mașina lui. Acum, principala sarcină era să nu se trădeze și să nu-l piardă din vedere printre străzile orașului. Serghei avea un scop și acesta îl obliga să fie un detectiv prevăzător. Pe tot drumul a păstrat distanța, dar nu a pierdut niciodată mașina verde a doctorului, iar, din fericire, pe drum se distinge bine printre mulțimea de mașini negre, albe și gri. Petru Petrovici a oprit la o cafenea, unde a fost întâmpinat prietenos. A fost așezat la o masă lângă fereastră și i s-au adus câteva feluri de mâncare. Se pare că era un client obișnuit, iar chelnerii știau exact ce va mânca la cină. Serghei a observat o patiserie din apropiere, dar se temea să piardă momentul și, încercând să nu acorde atenție foamei, îl urmărea pe vizitator cu atenție. Doctorul a mâncat repede, a plătit și s-a grăbit mai departe. A trecut fără oprire prin oraș și, fără să observe urmărirea, a ajuns la un complex de vile. Oprindu-se lângă o mare proprietate, înconjurată de un gard înalt, bărbatul a sunat pe cineva. Imediat porțile s-au deschis, iar mașina a dispărut în spatele lor. Serghei a frânat în apropiere, a ieșit și, făcându-se că verifică roțile, a observat feroneriile luminoase. Ce se întâmplă dincolo de ele? Poate că în una dintre camere se află acum Anna lui? Sau a înnebunit și totul este doar o nebunie? Între timp, la primul etaj s-a aprins lumina, iar la al doilea cineva a tras perdeaua, iar siluetele unui bărbat și unei femei au apărut. Alina s-a așezat pe podea lângă fereastră și a privit strada iluminată de felinare. O familie se plimba cu un cărucior. Iar puțin mai departe, o mașină stătea cu farurile aprinse. Șoferul, judecând după comportament, aștepta pe cineva, pentru că se plimba nervos în sus și în jos. Mi-ar plăcea și mie să mă plimb așa, a spus fata în șoaptă, observând trecătorii. Ce? A întrebat Nikita, care stătea pe pat cu telefonul în mână. După acea conversație grea de la masa festivă, Irina Vitalievna a reușit să-l convingă să se întoarcă și să vorbească cu Alina în privat. Bucurându-se de îmbunătățirea relațiilor lor, femeia nu știa că aceasta era doar rezultatul unei înțelegeri. Să facă pe ei că totul este bine, pentru a nu ridica întrebări suplimentare părinților. Mama a spus că tu m-ai găsit după accident. Da, și cum s-a întâmplat asta? Nu mă amintesc prea bine, totul s-a întâmplat prea repede. Dar te rog, spune-mi cum ai ajuns acolo înaintea poliției. Ce ai văzut? Unde am fost? Ne-am certat în acea zi. Din ce? Ei bine, cum să-ți spun? Atunci erai complet diferită. Vorbești de parcă a fost acum 5 ani. Alina a zâmbit. Nikita s-a uitat la ea cu o privire rece, în care nu se simțea nici dragoste, nici măcar simpatie. Am impresia că da, așa este. Pierderea memoriei te-a schimbat ciudat. Ești mai tăcută, mai lipsită de culoare. În trecut erai îndrăzneață, te îmbrăcai strident, îți plăcea să dansezi. Alina a auzit asta deja de mai multe ori. Toți vechii cunoscuți, după ce au vorbit cu ea, au observat că s-a schimbat. Deși Nikita îi era indiferent, această observație a deranjat-o. Bine te-ai oprit la faptul că ne-am certat. Da, te pregăteai să pleci o lună pe insule. Ai decis singură, fără să întrebi pe nimeni. Pe această temă ne-am certat. Apoi pur și simplu te-ai urcat în mașină și ai plecat. Ai spus că ne despărțim. Nu mi-a plăcut asta, așa că am plecat după tine pentru a încheia discuția. Alina, Petru Petrovici a venit. Te rog,
Coboară. A răsunat vocea mamei de jos. Bine, mamă, în 10 minute, a răspuns fata și l-a grăbit pe interlocutor. Ei bine, te-am ajuns? Am văzut cum s-a întâmplat accidentul. M-am retras puțin. Rezolvam o problemă de muncă. Am văzut doar cum autobuzul a sărit de pe pod și mașina ta s-a răsturnat. Am alergat acolo. M-am oprit. Am alergat. Te-am văzut în apă. Se pare că ai ieșit prin parbriz. Mi-am dat jos sacoul și am sărit în apă. Nu degeaba am făcut înot înainte. Te-am scos repede pe mal. Ți-am verificat pulsul. Era slab. Te-am dus în mașină și imediat la clinică. Și poliția. Ei nu au apucat să ajungă. Ne-am întâlnit pe drum. Apoi tatăl și Alexei Arcadievici au convenit cu cineva să nu apară întrebări. Nu au vrut să te deranjeze din nou. E ciudat cum am putut să ies din mașină prin geamul spart, să cad în apă și să am doar vânătăi și o contuzie. Nici o zgârietură. Și tu ce? Ai preferat să te lovești? A observat Nikita ironic. Au fost multe ciudățenii. De ce ai fost în altă ținută? Poate te-ai schimbat la volan pe drum. Nu știu. Așa că ai ratat autobuzul. De ce am decis brusc să mă schimb? Da, de unde să știu? Trebuie să te întreb de ce ai făcut asta. Prin comportamentul tău ai stricat viața tuturor. Alina s-a uitat furioasă la bărbat, gata să-i spună tot ce gândește despre el. Dar cineva a bătut la ușă, iar tatăl și doctorul au apărut. Nikita, te rog, lasă-ne. Irina te cheamă să bei ceai. Când a ieșit, Alexei Arcadievici a suspinat și a început cu greu să vorbească. Așa de confuză, fata nu l-a mai văzut niciodată. Fiică, probabil că și tu observi că ceva nu este în regulă. Noi înșine nu înțelegem ce se întâmplă, dar parcă totul s-a schimbat prea mult. Și nu este vorba doar de accident. Da, observ. Nikita a spus că eram în altă ținută, că m-am schimbat la volan. De ce? La ce bun toate acestea, tată? Petru Petrovici sugerează să facem un test ADN pentru a risipi toate îndoielile. Sunt de acord. Bărbații au întârziat sus, iar Alina a coborât. Apropiindu-se de bucătărie, a încetinit pasul și a ascultat. Acolo se întâmpla ceva ciudat, iar la început fata nu a înțeles ce anume. Ai o rochie nouă? S-a auzit vocea lui Nikita. Era neobișnuit de bâlând și grijuliu. Îmi place. Și Calina, ai observat, este cadoul tău de ziua de naștere? Vocea Irinei Vitalievna suna de asemenea diferit. Nu era falsitate, ca de obicei. Mă bucur că îți plac cadourile mele. Ce ai dori să primești data viitoare? Mi-ar plăcea să ne întâlnim într-un alt loc, unde nu va trebui să ne ascundem. Ușor. Vom organiza asta. Doar nu rupe relația cu Alina. Te rog. Trebuie să te căsătorești cu ea. Alexei și tatăl tău nu vor renta să facă orice pentru copiii lor. Da, știu. Începând să se enerveze, a răspuns Nikita. Mă enervează că trebuie să te prefaci că ești o gospodină bună, iar eu să mă fac că sunt logodnicul. Rabdă, băiete. Alina a făcut o grimasă de dezgust și a vrut să se întoarcă, dar din spate s-au auzit voci. A trebuit să adopte o atitudine lipsită de gris și să intre în bucătărie ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Am organizat o masă de ceai aici. Alăturați-vă, a spus Irina Vitalievna, făcându-se că vorbește cu entuziasm. Lioșa, Petru Petrovici, luați loc. În acel moment, Alina s-a decis complet în privința ei. Nu degeaba i s-a părut în spital că ea joacă un rol, imitând o soție fericită și o mamă grijulie. După o săptămână de așteptare chinuitoare, Alexei Arcadievici s-a întors acasă cu un dosar în mână. Fără să salute pe nimeni, s-a urcat repede la etajul 2 și, strălucind de fericire, a anunțat. Alinca, ești fiica noastră, analiza a arătat. A îmbrățișat fata și s-a așezat lângă ea. Atât de mulțumit și vorbăreț, nu l-a mai văzut niciodată. Credeam că înnebunesc. Ești, nu ești. Ce se întâmplă? Dar știi, așa îmi place chiar mai mult de tine. Alina a arătat bucurie și a promis că va coborî în 5 minute. Pe de o parte, confirmarea legăturii de sânge este o veste bună. Are o familie și o casă. Pe de altă parte, o astfel de goliciune în interior, parcă acești oameni nu îi sunt cunoscuți.
Și pereții sunt străini, iar viața nu este a ei. Fiică, coboară la cină. S-a auzit vocea mamei. Da, acum, a răspuns fata cu reluctanță. La masă a fost o tăcere stânjenitoare. Toți simțeau că se întâmplă ceva ciudat, dar nu puteau să explice sau să verbalizeze. Cum a decurs afacerea voastră? A întrebat brusc Irina Vitalievna pe soț, iar toți au tresărit puțin. Afacere? Bine. Am lucrat pentru prima dată cu Nikita. Un tip excelent, talentat în vânzări. Va urma pașii tatălui său. Ei bine, asta e minunat, a spus femeia. Obrazul ei s-a înroșit. Furculița a sunat trădător și a căzut din mâinile tremurânde. Alinca, ce mai este cu nunta voastră? Când vom sărbători? A întrebat fără griji Alexei Arcadievici, punând salată în farfurie. Ei bine, cum să spun, în general, nu vreau această nuntă. Ce? A strigat Irina Vitalievna. De ce nu vrei? Mamă, dar suntem oameni diferiți. Suntem cu toții oameni diferiți. Asta nu înseamnă că trebuie să distrugem planurile în ultimul moment. Alexei Arcadievici s-a uitat cu uimire la soția sa, care o fixa pe Alina cu privirea. Pe emoții, se pare că a ieșit din rolul ei obișnuit, dar nu a realizat încă asta. Îmi propui să trăiesc cu o persoană pe care nu o iubesc? Îți propun să nu-ți strici viața, să nu te îndepărtezi de un astfel de logodnic din cauza unor dorințe trecătoare. Nu vreau să trăiesc cu el. Este oare aceasta o dorință trecătoare? Fiică, explică-mi ce s-a întâmplat? Poate v-ați certat din cauza a ceva? A intervenit tatăl. Nu, totul este bine. Pur și simplu nu vreau. Irina Vitalievna a tăcut, dar nu a reușit să-și exprime bucuria și lipsa de griji de data aceasta. Comportamentul Alinei o deranja. Ei bine, ce anume nu-ți place la el? V-ați întâlnit 1 an și jumătate. Totul a fost bine. Cât știi, eu nu mă amintesc ce a fost înainte. Așa că mă ghidez exclusiv după ceea ce este acum. În acest moment, nu vreau să mă căsătoresc cu el. Dumnezeule, nu te înțeleg deloc. Un băiat dintr-o familie inteligentă și înstărită, educat, muncitor, știe să câștige bani, îi plac copiii. Ce altceva îți trebuie? Nu se oprea femeia. Atunci poate te vei căsători cu el, dacă îți place atât de mult? Fata l-a privit cu atenție pe Irina Vitalievna, parcă spunând că știe despre secretele ei. Aceasta, simțind asta, a zâmbit nervos și s-a uitat la soțul ei. El a perceput cuvintele fiicei ca pe o glumă. Fetele, liniștiți-vă, să nu ne certăm. Ira, să-i lăsăm pe ei să decidă ce să facă. Dar Roman Alexandrovici poate rupe toate înțelegerile, iar acesta este un client important pentru firma ta. A insistat soția, deși a încercat să îndepărteze atenția de la subiectul sensibil pentru ea. Tatăl lui Alexei este un om suficient de matur și rațional pentru a separa viața personală de afaceri. Să pierzi o astfel de oportunitate. A continuat să se plângă Irina Vitalievna, iar Alina și Alexei Arcadievici și-au schimbat priviri înțelegătoare. Petru Petrovici se afla în confuzie. A ieșit din casă de vreme și a mers pe jos la muncă pentru a-și da timp să se gândească. Rezultatele testului ADN i le-a trimis lui Serghei ieri și se pregătea să vină la clinică. Petru era sigur că îl va întâlni la intrare. Doctorul cunoștea bine familia prietenului său. Alexei își iubea fiica, deși relațiile lor nu puteau fi numite calde. Din cauza caracterului impulsiv al Alinei, se certau adesea. Nikita, probabil, nu o iubea, la fel cum nici ea nu-l iubea pe el. Cu Irina era și mai complicat. Femeia s-a comportat întotdeauna ciudat. Și nu era clar dacă era atașată de soțul și fiica ei sau doar juca un rol. Viitoarea nuntă părea, de fapt, un alt proiect de afaceri. Fiul partenerului, o partidă avantajoasă. Nimic bun nu va ieși din această nuntă. Toți înțelegeau asta. Dar fiecare avea propriile motive și dorințe. Povestea cu Alina era cu totul misterioasă. Să ajungi într-un astfel de accident, să ieși prin geamul spart, să cazi în apă și să ai doar o contuzie și câteva vânătăi? Nici o fractură, nici răni serioase. Când și-a recăpătat cunoștința, nu mai semăna cu ea însăși. Un alt caracter, maniere, atitudine față de cei dragi. Și acum se dovedește că are un alt bărbat, care, judecând după tot,
O iubește foarte mult. Bună ziua! S-a auzit o voce îngrijorată în apropiere. Bună dimineața! A suspinat Serghei, salutându-le. Este adevărat? Am înțeles corect? Da, testul a venit pozitiv, a confirmat Petru Petrovici. Înseamnă că aceasta este Anna mea? Ați văzut-o? A amintit ceva? Da, am fost la ei ieri. Din câte știu, nu își amintește nimic. Dar arată deja mai bine. S-a răzgândit să se căsătorească. Căsătorită? Cu cine? Înțelegi, Serghei, cunosc această familie de foarte mult timp. Părinții au prezentat-o pe Alina lui Nikita când avea aproximativ 15 ani, partenerul de afaceri. Au decis tacit că tinerii ar trebui să se căsătorească. Și pentru toți, aceasta va fi o căsătorie avantajoasă. O căsătorie avantajoasă? Părinții. Anna a crescut în orfelinat, apoi a intrat la facultate, a lucrat ca secretară. Nu, Alina lucrează ca specialist în marketing în compania tatălui său și a lucrat întotdeauna. Asta e o nebunie. Și eu nu înțeleg nimic. Serghei. Știu că Alina a condus pe autostradă pentru că încerca să fugă de logodnic. Și conform versiunii tale, cum a ajuns pe acel pod? Ne pregăteam să ne căsătorim. A început Serghei. Totul era bine. Am cumpărat un inel, mă gândeam unde și când să fac propunerea, astfel încât să fie romantic, frumos. Iar în acea zi a venit acasă supărată, cu fața plânsă, a adus fotografii și mi le-a aruncat în față. Uite, se pare că am fost cu o fată. Ne plimbăm, ne îmbrățișăm, ne sărutăm. Totul era foarte realist, doar că asta nu s-a întâmplat niciodată în realitate. Cineva le-a făcut special și le-a trimis prin poștă. Nu am reușit să o conving, ne-am certat. A început să se pregătească, iar eu nu am oprit-o. Știam că va merge la o prietenă la țară, nici măcar nu am ieșit să o conduc. Idioțenie! A plecat cu autobuzul, iar a doua zi deja mergeam la morgă. Și acolo ați recunoscut trupul. Da, l-am recunoscut. Serghei, știi, se întâmplă că după evenimente traumatizante noi puțin, cum să spun, o luăm razna. A continuat Serghei. Nu sunt nebun, Petru Petrovici. Da, am văzut trupul fetei. Era plin de răni. Fața era aproape de nerecunoscut. Dar semnul de naștere de pe umăr, corpul, am recunoscut-o pe Anna, am o senzație că cu toate acestea voi nebuni și eu în curând. A mărturisit Petru Petrovici, punând palma pe frunte, de parcă ar fi vrut să-și verifice temperatura. Acum trebuie să plec la muncă, dar putem să ne sunăm seara și să discutăm câteva lucruri. Am o idee. Mă voi duce acolo, voi vorbi cu ea și voi clarifica totul. S-a grăbit Serghei. Nu, nu trebuie să faci asta. Hai să încercăm altfel. Așteaptă seara. Îți voi explica totul. Te rog, nu trebuie să te duci nicăieri. Poți strica totul. Cu greu, dar Serghei a reușit să-l convingă să renunțe la ideea de a se grăbi la Anna în acel moment. Desigur, aceasta era o idee proastă. Într-o astfel de stare, cu greu l-ar fi lăsat să intre în casă, considerând că este beat sau nu este în toate mințile. Bărbații s-au despărțit, convenind să se întâlnească seara la bar. Despre ce au discutat a rămas între ei și nimeni nu a aflat despre această conversație. Iar după o săptămână, Alina mergea cu mașina lui Nikita și se gândea dacă va reuși să plece mai devreme sau măcar să-și găsească o companie pe placul ei. După ce a anunțat că nu dorește să se căsătorească cu el, bărbatul apărea aproape în fiecare zi în casa lor. A adus flori, cadouri. Deci comportamentul său aproape că nu s-a schimbat. Fata a presupus că tatăl a presat asupra lui. Era puțin probabil să vrea să încalce planurile vechi de unificare a două companii familiale. Această căsătorie din calcul părea să deranjeze, se pare, doar mireasa. Intrați, intrați, mă bucur foarte mult să vă văd. I-a invitat pe oaspeți în casă Petru Petrovici. Arăta neobișnuit. Un costum sportiv strident în loc de halat, părul zbârlit și un zâmbet până la urechi în loc de o coafură ordonată și o față concentrată, impenetrabilă, cu care obișnuia să colinde saloanele și să întrebe bolnavii despre starea lor de sănătate. Alina era mulțumită că a acceptat să vină la ziua de naștere a doctorului. Nu erau aici reguli stricte sau maniere, de care Irina Vitalievna ținea atât de mult. Oaspeții erau îmbrăcați cum le era comod,
Masa era plină de mâncare și băuturi, iar între întâlnirile comune și felicitări, fiecare își găsea distracții pe plac. Cineva juca biliard, altcineva cânta la karaoke, iar altcineva se uita la fotbal. Alena s-a îndepărtat de rude, a dansat, a vorbit cu fiica plictisită a unor pacienți ai lui Petru Petrovici. Întorcându-se la compania ei, fata a observat cum Irina și Nikita și-au schimbat priviri. Din nou, i s-a făcut rău și și-a strâns fața, de parcă ar fi mâncat ceva neplăcut. Iată că a venit și Serghei, a spus Petru Petrovici și s-a îndreptat spre el, pentru a-l saluta. Alina a privit în aceeași direcție și s-a oprit. Străinul a văzut-o imediat în mulțime și a privit-o cu o privire lungă și serioasă, iar apoi, dintr-o dată, a zâmbit. Pasul lui i s-a părut cunoscut. Serghei, vechiul meu tovarăș. L-a prezentat vesel pe oaspete Petru, apropiindu-se de părinții Alinei. Ce s-a întâmplat mai departe? A reținut prost. Bărbatul nu-i lua ochii de pe ea, în timp ce mergea prin cameră spre compania lor. De îndată ce s-a apropiat și ea a simțit mirosul lui, fata a fost cuprinsă de o undă rece de amintiri. Erau atât de multe și toate erau atât de șocante, încât Alina s-a clătinat, a încercat să se apuce de ceva, dar nu a reușit și a căzut pe podea, simțind cum se scufundă în întuneric. Tavan alb, pereți albaștri, o pictură, o pernă sub picioare, miros de amoniac. Alena a deschis ochii și, încercând să-și adune gândurile, nu a reacționat și nu a răspuns la întrebările celor adunați în jur. Fata, ce ai? Ești bine? A întrebat cu emoție Alexei Arcadievici, ținând-o strâns de mână. Da, dar eu nu sunt fiica voastră, a răspuns ea. Cum adică? De ce? Chiar și testul a arătat că suntem rude. Mi-am amintit tot. Am crescut în orfelinat. Nu am părinți. Cum adică? Bărbatul era complet confuz. Dar unde este Alina noastră atunci? Am văzut-o zilele trecute. Îmi pare foarte rău. A răsunat din spatele lor o voce de bărbat. Toți s-au întors spre uși. Serghei. Fata a zâmbit, iar toți au privit-o din nou. Vă cunoașteți? S-a mirat Irina Vitalievna. Da, și aștept un copil de la el. A răspuns de data aceasta Anna. De la toată această nebunie mi se va exploda capul. Nu a mai rezistat Nikita. Explicați deja ce se întâmplă. Anna este logodnica mea, iar Alina voastră, din păcate, a murit în acel accident, a explicat Serghei. Nu, a clătinat din cap Alexei Arcadievici. Asta nu se poate. Am făcut testul ADN. A arătat tot. Tu, tânăr, ne minți. Nu minte. A început să vorbească Irina Vitalievna, care până atunci se retrăsese neobservată într-o parte și stătea acoperindu-și fața cu mâinile. Alexei, nu minte. Ira, ce spui? Crezi și tu că fiica noastră este moartă? Nu știu, dar știu sigur că aceasta este tot fiica noastră. Și-a înclinat capul spre Anna. Dumnezeule, acum voi leșina. A răspuns Alexei, apucându-se de cap. Nu, este un coșmar. Mi se pare că este doar un vis urât. Tu și sora ta sunteți o față. A observat trist femeia, privind la fiica ei. Și înălțimea, și vocea, și părul. Dar caracterul este complet diferit. Am visat la o familie de când mă știu, dar nu m-am gândit că o voi întâlni în astfel de circumstanțe. A mărturisit Anna, ridicându-se de pe pernă, și s-a întins imediat înapoi. Îi dădea amețeală, iar tot corpul era cuprins de o slăbiciune irezistibilă. Explicați deja, în sfârșit, ce se întâmplă. A intervenit din nou Nikita. Suficient cu enigmele. Ne-au prezentat părinții. Aveau niște afaceri comune, tot felul de lucruri. A început povestea ei Irina Vitalievna. Tatăl, mama, bunica, toți au făcut presiuni asupra mea. Cică, un astfel de mire nu-și pierde șansa în viață. Și când s-au căsătorit? Imediat s-a început discuția despre copii. Aveam 20 de ani. Ce copii? Dar nu am putut niciodată să mă opun familiei și în curând am rămas însărcinată. Alexei a așteptat cu nerăbdare o fetiță, iar eu am încercat din răsputeri să ascund că sunt două. La maternitate am făcut o înțelegere. Am plătit bani cui trebuie. Una dintre fetițe a fost dusă undeva imediat după naștere. Am văzut-o doar câteva minute. Acum,
Desigur, îmi este rușine pentru asta. Dar atunci m-am gândit doar la mine și am încercat să uit această poveste. În cameră s-a lăsat o tăcere tensionată. După povestea femeii, nimeni nu a mai spus niciun cuvânt. Nikita a privit cu indiferență pe cei prezenți și a plecat. După el s-a grăbit Irina Vitalievna. E totul bine cu voi?" a întrebat Petru Petrovici, stând în ușă. Petru, te rog, pregătește-mi ceva calmant, sau mai bine un pahar, doar în bucătărie, departe de zgomot, a cerut Alexei Arcadievici, complet distrus de cele auzite. Când prietenul său, înțelegător, a dat din cap și a ieșit, iar după el a plecat Serghei, bărbatul s-a așezat pe un scaun, pe canapea, și mult timp nu a putut găsi cuvintele. Îmi pare foarte rău. Nu am știut că ea. A întrerupt-o Anna, acum nu mai poate fi corectat nimic. Voi înțelege dacă refuzi, dar mi-ar plăcea să rămâi să locuiești în casa noastră sau măcar să vii în vizită. Voi veni. Bărbatul și-a ridicat ochii, iar când a văzut că și fiica zâmbește, s-a topit imediat. Ochii lui erau plini de lacrimi, de durere, de bucurie, de emoțiile copăleșitoare. Ei bine, mă voi duce la Petru. Nu vreau să vă deranjez. Anna a rămas singură în cameră. Gândurile s-au amestecat și cu greu își dădea seama de tot ce i s-a întâmplat. Și nici nu avea timp să reflecteze. Salut! A zâmbit Serghei, așezându-se lângă ea. Ce mai faci? În general, bine. Poate, atunci să mergem acasă? Să mergem. Sunt foarte obosită. Te vei odihni și va fi mai bine. Acum totul va fi bine, iubita mea. A luat-o de mâini, le-a apăsat la buze și a închis ochii. Împreună cu amintirea Cani, au revenit sentimentele. Era o completă opoziție față de golul care se simțea din prima clipă a întâlnirii cu Nikita. Acesta era străin, rece, iar Serghei era atât de familiar, apropiat și drag inimii ei. Cum m-ai găsit? Este o poveste foarte lungă. Cândva îți voi povesti totul. S-au îmbrățișat și au stat așa timp de cel puțin o jumătate de oră. Nimeni nu le-a deranjat. Iar tinerii nu se grăbeau. A fost o despărțire prea lungă și grea, iar fiecare moment petrecut împreună părea neprețuit. A doua zi, în apartamentul lor a sunat deja interfonul. Cine ne-a vizitat? S-a interesat ironic Serghei, iar, deschizând ușa, s-a întors în cameră și a anunțat. Mama a venit. Și nu singură. Și cu cine? S-a mirat Anna, cu Iulia. Cine este aceasta? Vrea să mă mărite cu fiica unei prietene. Și tu ce? Eu nu vreau deloc. Raisa Dmitrievna, intrând în apartament, a scos papucii de gospodină, a strâns pachetele și s-a îndreptat spre bucătărie. Eu și Iulia vom face ordine pentru tine. Vom pregăti cina. Te hrănești doar cu fast food, nu-i așa? Anna a rămas în sufragerie, iar Serghei s-a așezat în ușa bucătăriei și, urmărind mișcările rapide ale mamei și privirile jucăușe ale Iuliei, a așteptat momentul. Voi faceți acum totul împreună sau v-ați unit pentru a mă hrăni? Iulia, taie legumele, vom face salată. Ignorând cuvintele fiului, a cerut Raisa Dmitrievna. Și tu să mergi după pâine. Se pare că nu am cerut ajutor. Desigur, nu ai cerut. Am venit noi înșine să avem grijă de tine. Nu trece zi fără ca Iulia să nu întrebe cum ești. Se îngrijorează, se teme. Dar de ce nu mă întreabă Iulia singură? Este modestă, de aceea nu întreabă. Așa cum ai nevoie, a răspuns femeia cu învățătură. Și te rog, amintește-mi, cu ce se ocupă Iulia? L-a luminat Serghei. Designer, a răspuns Raisa Dmitrievna, în încercarea de a o lăuda din nou pe fată. Foarte talentată. La un astfel de loc de muncă nu iau pe oricine. Trebuie să știi atât de multe. Și Iulia folosește Photoshop-ul excelent. În următorul moment, totul a devenit clar. Fata s-a pierdut și a privit-o pe Raisa Dmitrievna, de parcă căuta sprijin. Iar aceasta, zâmbind stângaci, l-a privit pe Serghei în tăcere. Anna, auzi? Acele fotografii sunt opera lor. Anna. Ce Anna? S-a mirat oaspetele și s-a clătinat, văzându-o pe logodnica fiului. Bună ziua! A salutat-o aceasta. A fost, desigur, crud.
Sper că înțelegi cât de urât ai procedat. Neavând ce răspunde, femeia a pus produsele înapoi în pachet cu un aer mândru și s-a îndreptat spre ieșire. Iulia a urmat-o. Când ușa s-a închis în urma lor, Serghei s-a apropiat de Anna, dar acum totul a devenit clar, a spus el, strângând-o în brațe puternice. Ziua înmormântării Alinei a fost foarte grea pentru toți. Pentru părinți, pierderea fiicei, pentru Anna, a câștiga și imediat a pierde sora. Toate acestea erau insuportabil de dureroase de trăit și de văzut. Pomana a avut loc la restaurant. La mijlocul evenimentului de doliu, Irina Vitalievna a ieșit și nu s-a mai întors. Când Alexei Arcadievici, Anna și Serghei s-au întors acasă, femeia stătea deja la poartă cu o valiză mare, așteptând un taxi. "Unde te duci?" a întrebat-o soțul ei. Arăta obosit și epuizat. "Plec, nu mai vreau să mă prefac că totul este bine între noi," a răspuns femeia. "Ai dreptate, cred că așa va fi mai bine." S-au despărțit calm, fără scandaluri și neînțelegeri. Toată lumea înțelegea că nu se mai poate trăi așa cum au trăit și nici nu se dorește. După 3 luni, Serghei și Anna s-au căsătorit, au organizat o mică sărbătoare de familie, invitând doar cei mai apropiați. Alexei Arcadievici le-a propus să se mute în vila lui, așa că înainte de naștere, cuplul a dus o viață liniștită și măsurată. Tinerii părinți așteptau gemeni, iar într-o zi caldă de primăvară s-au născut 2 fetițe. Ținându-le în brațe, Anna nu se putea sătura de micuțele ei și se gândea la mama ei, la cum a renunțat atât de ușor la un copil și cum a dispus de soarta altuia. Fata știa cu siguranță că copiii ei nu vor cunoaște niciodată singurătatea, nu vor fi lipsiți de dragoste și căldură. Vor avea o casă confortabilă și o familie unită. Nimeni și nimic nu îi va despărți, de parcă citind gândurile soției, a spus Serghei. El le legăna în brațe pe cele 2 fetițe. "Dormi, iubita mea, odihnește-te." Adormind, Anna a zâmbit. Timpul atât de îngrijorător și imprevizibil a fost înlocuit de o perioadă de fericire familială liniștită.